Salutare și bine ai venit aici alături de mine! Eu sunt Teodora Diana Păcurar și îți voi dezvălui o lume foarte interesantă care are legătură cu penibilul. Nu-i așa? Atât de prezent în viața noastră. Mă bucur foarte mult că fac aceste videouri pentru că mi-am dorit de foarte mult timp să le fac, să vorbesc despre frica de penibil, despre libertatea interioară, despre bucuria de a fi și de a te juca, despre a nu face bine lucrurile și a-ți lua resurse de acolo și despre, de ce nu, a greși și a te bucura că greșești, adică să nu faci frumos, nu-i așa? Cred că situațiile astea de penibile sau pe care noi le vedem ca fiind penibile ne pot aduce foarte multe beneficii. Chiar astăzi am avut o experiență, pe lângă faptul că astăzi a fost o zi foarte lungă și complicată, am avut o experiență foarte interesantă când am mers la o prezentare și se ținea într-o cafenea, m-am dus, mi-am luat o cafea și în momentul în care am intrat, după ce am și întârziat, am intrat și am vărsat cafeaua pe cineva care s-a și supărat pe o doamnă și a fost foarte penibil. Vă dați seama că îți dai seama că toată lumea se uita la mine și era așa foarte, foarte atentă, dar ce a ieșit de acolo este că eu cu doamna aceea am zis că o să colaborăm și am purtat o discuție în care am hotărât că noi o să facem ceva împreună. Așa că da, situațiile astea poate să aducă și foarte, foarte multe beneficii. Observ din ce în ce mai mult că trăim în această perioadă în care oamenii sunt deconectați de la corpul lor. Și ce este cel mai grav din punctul meu de vedere aici este că, deși corpul ne vorbește și ne spune niște lucruri foarte clare, ne dă impulsuri, ne spune ce ne place, ce nu ne place, cu cine ar trebui să interacționăm, cu cine nu ar trebui să interacționăm, noi nu-l ascultăm. De ce? Pentru că suntem foarte mult în minte. Una dintre posibilitățile de a fi mai mult în contact cu tine și de a te bucura mai mult de viață, cred că începe din corp. Spun asta și pentru că eu sunt actriță și de foarte mult timp am această conexiune intensă cu corpul meu. Am avut o experiență în care am fost foarte, foarte bolnavă și pentru că, în general, îmi ascult corpul și intru în rezonanță cu el, indiferent de unde sunt, în momentul acela, când eram foarte, foarte, foarte bolnavă și a trebuit să joc un spectacol, corpul ce a făcut? M-a ajutat. Și asta pentru că noi doi, eu, da, conștiința mea și corpul meu, suntem în conexiune. Așa că astăzi aici, pentru tine, vreau să dezvălui un exercițiu care este simplu și sunt convinsă că te va ajuta. Chiar, apropo, cum e pentru tine toată chestia asta legată de corp? Te simți în contact sau nu cu el? Îl asculți sau nu-l asculți? Cum e? Chiar sunt foarte curioasă. Vorbesc cu oameni diversi pe tema asta și răspunsurile sunt foarte interesante. Și ce e și mai interesant e că în momentul în care un om coboară din minte și se conectează cu corpul lui, strălucește. E viu, e prezent, intră într-un spațiu și e pur și simplu prezent, trăiește. Bun, să începem și să-ți arăt aici magia, foarte simplă de altfel, pentru că de obicei lucrurile pe care noi le credem a fi foarte complicate, de fapt stau în niște skill-uri foarte simple, pe care noi nu le accesăm. Dar astăzi vreau să-ți arăt ție cum poți să faci asta foarte, foarte ușor. O să te rog să te poziționezi cu picioarele ușor depărtate, la nivelul umerilor, cu mâinile pe lângă corp și o să te rog să închizi ochii deodată cu mine și să-mi asculți vocea. Pur și simplu respiră. Rămâi în corp. Rămâi în corp prin inspir și expir. E ca și cum ai coborâ cu un lift din minte, da? În corp. Poți să te duci chiar până în vârful picioarelor. Poți să faci chiar un mic scan, așa,
Să-ți pui atenția ușor pe tălpile de la picioare, pe gambe, genunchi, coapse, fund, abdomen, piept, umeri, brațe, gât. Nu uita să respiri. Față, păr. Foarte bine. Și acum vreau să fii conștient, conștientă, să încerci să-ți dai seama unde în corpul tău în acest moment sunt, nu știu, poate blocaje, poate un anume disconfort. Cum se simte corpul tău acum? Vreau să găsești 3 puncte în corpul tău unde se simte ceva straniu, ceva ce e un pic diferit față de restul corpului. Te poate ajuta chiar să atingi zonele respective. O să ating și eu. Pune mâna. În momentul în care pui mâna, e ca și cum ai puncta, ai accentua. Vizualizează-ți punctele. Și acum, vezi-le într-o anumită culoare. Poate să fie toate în aceeași culoare sau pot fi culori diferite. Inspiră și expiră. Imaginează-ți acum că e ca și cum corpul tău se transformă brusc într-o marionetă. Și tu te ridici deasupra ta, doar imaginează-ți asta. Exact. Ca un copil, ne imaginăm. Ia, cum ne jucăm noi astăzi? Acum ne jucăm de-a păpușarul și marioneta. Noi suntem și păpușarul și marioneta. Corpul meu este marioneta, iar eu mă ridic deasupra mea și sunt păpușarul. Știți cum erau păpușarii aceia cu ațele legate de marionetele lor? Așa vreau să vă imaginați. Doar că acum păpușarul care e deasupra are legate doar 3 ațe, de fiecare 3 puncte. Punctele pe care voi le-ați atins. După ce ați făcut contactul cu păpușarul, pur și simplu începeți să mișcați respectivele zone. Fără înțeleg, o să vă vină tot felul de gânduri, ce fac, cum fac. Doar ascultă ce zic și încearcă să te joci. Lasă liber. Lasă-ți restul corpului să fie ghidat, să fie pur și simplu condus de acele 3 puncte. Cel mai important în acest exercițiu este să nu te oprești. Pentru că, știi, corpul nostru știe mult mai bine decât noi. Corpul nostru este foarte, foarte inteligent. Doar lasă-te dus de cele 3 puncte, iar restul corpului să vină după cele 3 puncte. Nu te opri. Foarte important este să miști, să lași să se miște. Și o să observi cum e ca și cum prin mișcările astea corpul se curăță, zonele acelea se curăță de disconfort, se curăță de frică, de blocaj sau ce era acolo. Continuă să te miști. Continuă să te miști. Ok. Și acum o să vreau să te miști așa, să te scuturi. Cum îți vine ție, nu are nicio importanță, dar te scuturi. Ridici brațele, stângă-dreapta. Poți să-ți deschizi ochii ușor, ușor, să mă privești și pe mine, da? Ne privim și ne prostim, pur și simplu îți lași brațele și corpul să se ducă
Și zâmbește, te rog, foarte, foarte important. Și acum te oprești. Închizi ochii. Respir, lasă inspirul și expirul să ducă cum vrea el. Păstrează ochii închiși. Cum se simte corpul tău? Încearcă să vezi o diferență, încearcă să simți. Poate e mai liber, poate e mai lejer, poate e mai bucuros, poate ai început să simți în altă parte blocaj. Orice e corect, nimic nu este greșit. Este așa bine cum e. E bine așa cum e. Super. Poți să-ți deschizi ochii și acum zâmbești, nu? Mă bucur, e foarte bine. Și dacă nu zâmbești, e tot bine. Ai văzut cât de simplu poate să fie? Pur și simplu. Practicând exercițiul ăsta, pentru că da, este vorba de antrenament, o să vezi cum o să începi să simți mai mult în corp și o să începi să ai încredere mai mult în corp și o să începi să-l asculți. Am lucrat cu foarte mulți oameni pe zona asta de corp și uite aici câteva feedback-uri de la ei. Feedback-urile sunt diverse, dar au ca și punct comun această stare de libertate. Și eu cred foarte mult în a ne crea spațiu și a ne dărui nouă, această stare de libertate interioară. Pentru că dacă acolo există, o să vedeți cum tot în jurul vostru se schimbă. Abia aștept să-mi trimiți răspunsul tău, cum a fost pentru tine, dacă ai reușit sau nu să fii în contact cu corpul tău și cum s-a simțit acest exercițiu. Îmi dai reply la acest mail. Abia aștept să citesc și să facem schimb de impresii. Mulțumesc, mă bucur că ai fost astăzi aici cu mine și de ce nu să faci și mâine acest exercițiu. Îți doresc o zi sau o seară minunată și în conexiune cu corpul și în bucurie. Te îmbrățișez!